Nu pot să uit, nu pot să uit, că singure pe lume am crescut, cu inima îndurerată. Cel mai greu e să n-ai tată. Când te supără lumea, n-ai cui spune durerea. Unde e? Unde e tăicuțul meu? Unde e tăicuțul meu? Unde e norocul meu? Unde e norocul meu? Că stau plâng până la poartă, văd băieții că-au toți tată. Dar eu plâng noapte de noapte, că de tată nu am parte. Cât aș vrea să mai fiu cum era, lângă mine tatăl meu te-avea, dar am rămas singur supărat. Tu știi că n-am noaptea somn în pat. Inimioara, inimioară, spune, atențiune, din partea lui cu mătra Somna, pentru frații ei și pentru tăicuțul ei, și pentru tăicuțul ei care o vede de sus și știe ce înseamnă suferința de tată. Și amar și învingător frații ei, să le dea Dumnezeu putere să rămână cu mătră, să trăiască copiii. Ia vă rog eu, mă. Cât aș vrea să mai fiu cum era, lângă mine tatăl meu te-avea, dar am rămas singur supărat. Tu știi că n-am noaptea somn în pat. Inimioara, inimioara, spune, cui a mai rămas pe această lume? Tu știi bine că sunt singur și pentru mine plâng stelele din cer. Trupa! Hey! Atențiune! De la cumătrul meu Marian Fineță, dea Dumnezeu noroc la copiii lui, pentru tăicuțul meu, pentru tăicușorul meu, pentru tăicușorul lui cumătrul meu, al lui Cichi, și pentru tăicușorul lui, care zice cu mare drag, nașul lui Cichi, nașul lui Scandal, cu mare drag, spune, pentru noi și pentru suferința noastră, 100 de euro să rămână la fetele tale, 200 de euro! Tăicuțul lui Cichi cu mătru era cel mai bun prieten al lui Marian Fineță. Și când îl înjura, zicea că crește băieții lui. O să-i aibă Marian în spate, așa cum îi are acum. Așa cum îi are acum. Și pentru tăicușorul meu și tăicușorul lui cumătru Cichi, 200 să rămână mult de tot. Ia vă rog eu. Din tot ce-am trăit, azi vă povestesc, și lacrimile nu se mai opresc. Cât de fericit ce
cel mai fericit. Eram de mult și astăzi sufăr mult. Am fost cel mai mare om pe acest pământ. Pentru mine și familia mea, câtă fericit, cel mai fericit. Eram de mult și azi cum am ajuns. Cât aș vrea să mai fiu cum era, lângă mine tatăl meu te avea. Dar am rămas singur supărat. Fără tată eu n-am somn în pat. Inimioara spune, cu ea mai rămas pe această lume. Tu știi bine că sunt singur și pentru mine plâng stelele din cer. Auzi ce spune cumătrul meu Cichi, că îi pare bine că l-a văzut pe unchiul lui Ion și parcă a simțit că îl vede pe tăicuțul lui. Mare vorbă, spune Cichi. Și simte că vede pe tăicuțul lui când îl vede pe unchiul lui, pe Ion. Îmi vine, Doamne, să plâng, să mor, dar mă răcoresc când îl văd pe Ion. Când îl văd, Doamne, pe unchiul meu, îmi trece de foc de tatăl meu. Îmi vine să plâng și vreau să mor când îl văd pe unchiul meu Ion, că a rămas în locul lui tata, ca să-mi stingă focul din inima mea. Și două vorbe pe loc. Puțin reverb. Aș fi dat toți banii mei pentru tata ochii mei. Mi-aș fi vândut și casa să-l fac bine, să-l fac bine. Of, bă, tata, eu, Doamne, n-am reușit, și acum sunt cel mai necăjit. Of, că-am rămas fără tătii. De la Căluțu, pentru Cichi, pentru vărul lui, care e fratele lui. Și pentru tăicuțul lui Cichi, care cu domnul Ion nu erau veni, erau frați considerați. Pentru frații lui Cichi, pentru Dulu, Guduci și Vani, să rămână să trăiască domnul Ion, s-a dat 50 de euro. Și pentru tăicuțul meu, care ne dă putere, și tăicuțul meu și tăicuțul tău, de acolo de sus, să învingem ce mai întâlnim în cale, valorile noastre. Oamenii care ajung la Dumnezeu sunt iubiți de Dumnezeu. Pentru toți părinții care sunt iubiți. Și Marian, finețe, părinții lui sunt la fel ca părinții lui Căluțu. Oamenii care l-au crescut. Ia-uzi. Am crescut de la 16 ani,
Poate umblam supărat, poate umblam nemâncat, dar frații nu mi-am lăsat. Spunea tata tot mereu să nu-ți lași frații. Cichi-al meu, cichi-al meu, să nu-ți lași frații. Cichi-al meu. Auzi ce spune? Cu mătrul meu Cichi, puterile de la Alexandria și multă lume respectă aceste puteri, aceste valori. Să le dea Dumnezeu noroc la copiilor. Ia uzi. Uite cine vine, parcă vine tatăl meu. Uite cine vine, e vărul lui tatăl meu. Să-mi treacă de dor, când vine unchiul Ioan. Ține-l, Doamne, bine, că ne ajută pe toți. Ține-l, Doamne, bine, El ne-a mulțumit pe toți. E unchiul Ioan, să ne mai treacă de dor. Spune Domnul Ion acum: eu n-am să vă las, nepoții și copiii mele. Eu n-am să vă las, știți că prea mulți la voi. Eu n-am să vă las, să nu râdă dușmanii răi. Atențiune! De la Didi să rămână lui regele tău. Pentru tăicuțul meu, pentru tăicuțul lui cumătrul meu Cichi, și pentru tăicuțul lui care este în ceruri. Și mulțumim lui Dumnezeu că avem pe unchiul nostru, pe Neion, care ne mai ia focul din suflet. Să rămână Didi pentru vorbele astea grele. 100 de euro! Ia uzi. Când mă ia dorul, dar tăicuțul meu, dau telefon la unchiul meu ca să îmi treacă de tot. Dau telefon la Ion ca să uită foc și dor. Să mă ierți, unchiulețul meu, of, dar mi-e dor, dar mi-e